Problema asta cu Piața Spania, într-adevăr, are meritat făcut ceva acolo. Zero viewers. În foarte scurt timp începem Idei Urbane Live. Și iată-l pe domnul Vlad Trandafir, uitându-se la propuneri. Mergem mai departe. Complimentam Piața Spaniei, că într-adevăr e un loc care ar merita să se întâmple ceva, să se schimbe ceva. Deocamdată doar virtual. Avem o propunere virtuală. Ia să mergem mai departe. E pregătit totul pentru filmul domnului Trandafir, Colțuri de București. Și mergem mai departe. Bucureștiul meu drag și cu Andrei Bărsan au pregătit imagini din revistele lor. Colțul lui Lucian Vasile cu cartea sa, Orașul sacrificat. Editoria Istoria Artei. Tot colțul pregătit. Toate cărțile. Iată, și-au pus și prețurile. Ia zâmbiți foarte frumos că sunteți live pe net. Deci, la mulți ani, la mulți ani! Să ne vedem! Alina, ce cap. Alina aici. Și cu Andrei, în spate Radu face o poză. Și Cezar. Hai că eu mă învârt pe aici, voi vorbiți mai departe. Bun, deci toate pozele lui Andrei Bărsan din revistă și cu colțul Istoria Artei cu toate proiectele lor. Harta propunerilor? Cafeaua nu. Și aveți aici pinuri pentru a le înfige pe hartă. Cum ai făcut de la 7 începe țuica? E normal. Pe data trecută, dacă spuneați că mergeți la bere, o lăsam acasă. Dar cum să nu vină așa? Colțul lui Cezar Vlad cu cartea sa. Ia să vedem dacă se vede mai bine. Orașul din oraș. Și bună ziua, sunteți live? Nu trebuie să vă feriți. Sunteți live pe net. Doar filmam ce se întâmplă deocamdată, ce pregătire a făcut toată lumea. Și aici avem câteva cărți poștale de la expoziția generală halul întâi. Era o doamnă, o băbuță, care a venit după noi. Și în sfârșit, expoziția Poza lui Radu, cu toate imaginile pregătite. Și ceva mai încoace, chiar la intrare, evident sponsorul nostru, Domoferm, cu materiale pregătite și cu tot programul. Începem la ora 12 și bineînțeles că puteți să găsiți tot programul pe net. Vă așteptăm!